român și primirea acestei vești a fost destul de dureros, dar Dumnezeu care ne iubește și care trebuie să trecem prin astfel de încercări, mi-a dat putere să merg înainte și chimioterapie și radioterapie. Aici am văzut mâna lui Dumnezeu și în special în chimioterapie am văzut cum Dumnezeu ascultă rugăciunea și în operație, în timp ce eram pusă pe masa de operație, am întâlnit acolo o doamnă asistentă care era instrumentală și ea era creștină și ea îmi șoptea la ureche versete din Scriptură și am văzut că Dumnezeu a venit chiar și acolo, pe masa de operație, și mi-a trimis cuvântul Său care să mă îmbărbăteze și să mă întărească. Apoi, în chimioterapie, știți cu toții că, ca și reacție adversă, cade părul. Și recunosc că, ca și femeie, lucrul acesta mi se părea foarte drastic și am avut lucrare prin mai multe vaste de lucruri, că mărturisirea mea va ajunge până la marginile pământului și că Domnul va face o minune în viața mea și atunci am zis, Doamne, dacă eu trebuie să te mărturisesc pe Tine, cum să fac acest lucru dacă eu o să fiu ca și celelalte? Și atunci am zis, doar un cuvânt trebuie ca Tu să te atingi de mine și să nu-mi cadă părul. Nu aș fi vrut să mă vadă copiii, nu aș fi vrut să mă văd nici eu așa și aș fi vrut ca să încerc pe Domnul și să văd că lucrarea aceasta se împlinește. Și Domnul nostru ascultă rugăciunea noastră și ne dă putere și în această privință. A început să-mi cadă părul puțin câte puțin, însă acela care cunoaște fiecare fir de păr care ne cade din cap, a făcut să se oprească și eu am fost o minune pentru cei din jurul meu de acolo, că am rămas cu păr pe cap în cele 8 ședințe de chimioterapie. Deci mulți au fost care au recunoscut și veneau lângă mine și ziceau, sunteți o minune sau sunteți un fenomen. Chiar și la radioterapie, când am făcut cele 26 de ședințe, a venit o doamnă acolo și pentru că fața mea niciodată nu a arătat ca o persoană care duce o astfel de boală și o astfel de povară, a venit o doamnă și m-a întrebat, ce căutați aici? Și am zis că fac radioterapie și a zis, dar părul dumneavoastră, cum de l-aveți în cap? Și atunci s-a ridicat de pe scaun de acolo, de pe bancă și a venit și m-a tras de păr. Pe moment nu știam ce să fac, să plâng, să râd, dar în asta am văzut că oamenii se minunează și Domnul nostru care ascultă rugăciunea și a știut cât pot să duc eu, mi-a ascultat și această rugăciune și a făcut această minune ca toți să vadă că Dumnezeu încă face minuni și astăzi. Și aș vrea să vă spun ce a însemnat pentru mine această boală și cum am privit eu acest lucru și cum simt la nivelul Duhului această încercare. Dacă la început a fost un șoc și a fost greu să merg înainte, încet, încet am văzut cum se risipesc norii și brațul lui Dumnezeu și mâna Lui era pretutindeni cu mine. Mergeam pe stradă și simțeam lângă mine mereu o prezență, îmi curgeau lacrimile și ziceam, Doamne, Te iubesc și îți mulțumesc că mă treci pe aici, îți mulțumesc pentru această încercare, pentru că vedeam că toate ușile s-au deschis. Deci, prin medicii care s-au ocupat de mine, prin tratamentul pe care eu l-am făcut, reacțiile adverse care au fost foarte, foarte puține,
Deci nu spunea nimeni că fac astfel de tratament și am putut să-mi văd de viață, de familie, de copilaj. Am încercat să mă regăsesc și prin cuvântul profetic, prin anumite vaste de lucru. Acolo Dumnezeu mi-a dat putere și chiar și prin fratele Puiu am avut lucrare că era un nor deasupra capului meu și a venit un înger a Domnului și a încercat să alunge acel nor, dar pentru faptul că era așa de grea povara, un înger a chemat un alt înger și apoi s-a sfărâmat suferința care o aveam deasupra capului meu și s-a văzut o ușă și fratele mi-a zis: soră, n-ai să mori. Și atunci cuvintele acestea m-au ajutat să mă duc înainte și să-i dau slavă lui Dumnezeu, pentru că Cel care dă viață și Cel care cunoaște fiecare celulă din organismul nostru știe fiecare moment prin care treci și te cunoaște Dumnezeu. Și această încercare n-a fost pentru mine un eșec, a fost viață dincolo de moarte. Și pentru că port o genă agresivă în trupul meu, am văzut că Dumnezeu, când hotărăște un lucru, face și minuni. Și toate CT-urile și toate analizele pe care eu le-am făcut de-a lungul tratamentului arătau că este vindecare în trupul meu și nu s-a extins. Și vedeam că acest lucru este peste puterile mele și să poți să treci și să termin tratamentul cu zâmbetul pe buze, mi s-a părut doar îndurarea lui Dumnezeu și doar mâna Lui și dragostea Lui care ne privește și ne cuprinde pe fiecare în parte. Până în iulie am făcut tratament și anul acesta și recunosc că este doar mâna Lui și îndurarea Lui față de viața mea. Atunci când am terminat tratamentul, am mărturisit și la noi la adunare și seara când m-am pus în pat după rugăciunea în familie, eram întinsă și încă meditam și vedeam cât de minunat a lucrat Dumnezeu în viața mea, mă vedeam atât de plină de viață și de energie și mă rugam și dintr-o dată am simțit o putere care venea așa de sus și s-a coborât până aici în pieptul meu și aici s-a deschis, așa simțeam eu, s-a deschis și o mână care m-a apăsat și am început să vorbesc în limbi minute în șir și era parcă o confirmare că Dumnezeu care m-a vindecat m-a făcut să simt acea putere la nivelul pieptului și soțul meu care a dormit s-a trezit pentru că nu știa ce se întâmplă în cameră și de ce vorbesc în altă limbă în miez de noapte, dar minute în șir am simțit acea putere și acea prezență aici. Și am simțit mâna lui Dumnezeu care mi-a dat putere și sunt fericită că Domnul m-a chemat din această lume și chiar dacă m-a trecut prin această vale, Dumnezeu mi-a dat putere să merg înainte, mi-a dat vindecare și știu că atâtea zile cât am pe acest pământ, vreau să slujesc doar Lui și vreau să-i mulțumesc prin viața mea și prin felul meu de a fi și prin familia mea. Vreau să dau slavă Domnului și să nu uit nici una din îndurările Lui. Aș vrea să vă încurajez, orice problemă aveți în viață, oricât de grea este încercarea și durerea, în vale Dumnezeu se coboară și în vale Dumnezeu te face să simți cum nu l-ai simțit niciodată. În încercare și în durere, Dumnezeu îți este cel mai aproape și dacă n-aș fi trecut pe aici, probabil că mă plafonam la un Dumnezeu pe care îl cunoșteam doar din adunare sau așa diferit. Însă în încercare, Dumnezeu m-a ajutat să știu că și acum, când trec prin câte o vale, știu că Dumnezeu care mi-a dat viață și care s-a atins de trupul meu, mă poate ajuta să mă duc înainte în orice ar veni și vă încurajez să nu descurajați în orice problemă aveți. Abandonați-vă în brațul Domnului, de acolo va veni izbăvirea și Dumnezeu care știe și care ne cunoaște, care ne iubește așa de mult, ne ascultă fiecare gând și mai mult ne înțelege.
Doresc ca Dumnezeu să vă binecuvinteze și aș vrea să vă mulțumesc că v-ați rugat pentru mine atunci când ați văzut numele meu scris acolo. Sunt dovada vie că Dumnezeu va asculta rugăciunea și vă mulțumesc și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă iubesc în numele Domnului. Amin. A Domnului să fie slava în veci. Ne bucurăm pentru mărturia pe care sora a făcut-o. Orchestra să laude pe Domnul.